Vreau doar să completez, am auzit Ia șterge-te, șterge-te. Șterge-te, nu cu mânuța. Eu spun că da și spun că da cu argumente, pentru că dacă nu am mai face și mi-am dat seama Lori, ia uite-te la mână. Șterge-te cu limba. Și sus, și sus. Și sus. Ia, Lori, ia uite-te la tati, cum te ștergi tu, ia. Cum te ștergi tu? Uite-te la tati, uite-te la tati. Mai ai? Mai ai? Sus, mai ai sus. Mai ai, uite. Ia mai șterge-te odată, ca să se ducă tot mami. Ia uite-te la mine când te ștergi. Ia, șterge cu limbuța aia, șterge cu limbuța. Trebuie să ștergi înainte, mă. Au! Fa buze. Întorci el la spre ea să vadă ce. Să vadă în el. Poate. Și să se șteargă. Ia, lasă-l. Ia șterge-te acum. Râzi? Ia zi ceva. Zi la mulți ani. La mulți ani. Netate. La mulți ani. Zi. Cu sănă. Ce în picioare? Ce să ia? Ia de stadăla. Încalțe bine. Ai cui sunt ăia? A mami. Vrei să îți place ciorapii lui mami? Ia. Îți place ciorapii lui mami? Sună. Sună, adu telefonul. Fă și adu telefonul. Sună. Alo? Uite-și ăla și bun. poate ăla. Da. Așa. Jos.